Ha? A venit moșul? Ce mă, tati? Ce ți-a adus moșul? Ai fost cu minte? Hai! Hai să vezi ce ți-a adus moșul, hai! Mamă, câte cadouri a adus la fata mea! Mamă! Ei, și bobo ți-a adus? Hai, ia vezi și cutiile ale marcei mami. Ce mai ți-a adus? Oh, ți-a adus cutiile. Și de-alea ți-a adus ce, mami? Moș, da, mami, bravo. Și aici ce-o fi? Ce-o fi aici, mami? Hai să vedem, vrei să vezi ce e acolo? Da? Ciocolată ți-a adus. Altă ciocolată. Aoleu. Hai să vedem ce e aici, vrei? Desfacem? Hai să desfacem. Ia uite, ce-o fi aici? Iartă-l, tati. Ei, ți-a adus moșul. Ia. Hai să vedem ce are la fată moșul aici. Hai, stai jos acolo și desfă. Hai, desfă hârtia. Rupe hârtia acolo. Lasă că pe aia după ce mâncăm mâncare, mami, hai desfă hârtia acolo. Așa, pune-l acolo. Desface, bagă ce și rupe hârtiuță. Și pe ăla, desface și pe ăla. Ce e aici, mami? Ce e aici? Stai ușor. Hai să vedem ce e aici prima dată. Ia să vedem ce e aici. Altul. Ia să vedem ce e aici. Hai, ia desface, ia vezi ce-o fi aici. Dar de cât timp picioare și desface. Hai. Hai, desfă. Lasă asta din mânuță, că nu ți-o ia nimeni, lasă ce. Rupe hârtia, mami, că altfel nu iese. Uite așa. Uite. Hai. Oh. ¿Cuántos bloques hay? 1, 2 y 3. Juega, ríe, cuenta otra vez. Sí, vamos a jugar. Ce-a făcut, tati? Tres cubos hay que buscar. El primero donde Hai și în pachetele alea, ce mai e, mami? Ia uite că mai ai două. Uite, în astea. Ia vezi, în astea ce mai e? Ia uite. Aici ce mai e? Hai, desfără și pe astea, mami. Ia rupe hârtiuța să vedem ce e acolo. Hai, rupe hârtiuța.
Ia, de ce costumaș, mă? Oulu, și bomboane ai găsit? Ia, ce costumaș ți-a adus moșul? Ia, mami. Ăla, moșul ăla ți-a adus? Lasă că are ochelari. Ia să vadă, mami. Și aici, ia desfă și aici. Hai, desfă, uite, ia să vadă. Opa, a căzut moșul. Uite, bluza. Dă-l, mami. Ce moș. Uite, dacă a fost cu minte, mă.